Bună ziua, doamnelor și domnilor! Bun găsit la o nouă ediție Bezei Live. Este joi și este emisiunea noastră săptămânală cu Părintele Calistrat Chifan de la Mănăstirea Vlădiceni din Iași. Astăzi vorbim despre sărbătoarea ce va avea loc mâine, pe 11 noiembrie, atunci când Biserica Ortodoxă îl prăznuiește, îl cinstește pe Sfântul Mina. Ne povestește Părintele viața Sfântului astăzi și aflăm și cum îi ajută pe cei păgubiți, pentru că este ocrotitorul celor păgubiți. Sărut, Părinte, bine ați revenit la noi! Bine v-am găsit, mulțumim la cei ce ne ascultă, sănătate tuturor și o zi binecuvântată! Înainte de a trece la tema noastră, aș vrea să ne faceți și câteva precizări, poate o declarație oficială, că ar fi prima, în urma incidentului ce a avut loc ieri la Mănăstirea Vlădiceni. Dar a ajuns și la dumneavoastră aici? A ajuns la toată lumea și de aceea mă gândesc că este locul cel mai potrivit în care să spuneți exact ce s-a întâmplat. Mari probleme nu s-au întâmplat, adică luată în amănunt, luată pe puncte. 1. Acolo este un cimitir într-o coastă, unde mai vin creștini din afară și își iau locuri. Iar fetele astea două nu o să le dau numele, pentru că nu vreau să vorbesc la adresa cuiva să nu fie calomnie sau să le urmărească lumea prin Iași sau să vorbească cineva urât de ele. Fetele astea au acolo vreo 2-3 locuri, sunt două copii nemăritate care au, zic eu, părerea mea, o susțin și asta poate să o demonstreze probabil un specialist, că nu sunt doctor. Cred că au deviații de comportament sau puțină isterie, cum spunem noi în termen popular. Pentru că de când au luat mormintele alea acolo, au început cumva să domine mănăstirea, au început să creeze un conflict între credincioși de la biserică. Prima dată eu le-am și spovedit, că aveau mama moartă de COVID, erau supărate, am stat cu ele ori întregi de vorbă. Și la un moment dat mi s-au părut că devin agasanti și le-am spus, zic, eu am multă lume, nu mai pot sta cu ceasul, luați alți preoți. Și au schimbat pe rând mai mulți preoți de acolo, pe Părintele Haralambi, Părinte Ionus, Părinte Simeon, Părinte Evdochim. Ei, și ținta lor fundamentală a fost Părinte Evdochim, că e mai frumușel și mai tânăr. L-au invitat întâi la o cafea, după aia au zis că să-l învețe ele cum să spovedească și i-am spus, pune și tu punct ca să intri într-o ispită. Asta fac aluzia acum gândindu-mă la Părintele Visarion cu pipăirea și nu cu corectitudinea. Da. Și i-am spus, termin-o. Ele nu s-au lăsat cu una cu alta, el s-a dus o săptămână și a stat undeva la mănăstire, pentru el chiar a răcit și ele s-au dus să-l caute personal la el acasă. M-au întrebat pe mine, unde e Părinte Evdochim? Zic, dar e treaba lui personală, e privată. Noi vom afla. Și de unde au luat adresa? Chiar au aflat. S-au dus la mama lui acasă și mama l-a sunat speriată, măi băiete, ești sănătos? Că au venit două femei străine la mine în ogradă și au zis că ești dispărut de o săptămână de la mănăstire. El i-a spus că nu a vorbit la telefon, las-le mamă, că zice, au făcut o fixație pe mine. Și atunci eu le-am interzis, am spus, în Paraclis cât stau eu și spovedesc, nu mai intrați aici. Și s-au mutat pe la alți preoți, cred că pe oraș, că ele mai fac un fel de teatru și pe la Biserica Sfântul Nectar în Iași, nu numai la noi. Dar aici au mai mult atu, pentru că Părinte Stareț este un om de mult bun simț, este un om de caracter și tace, el e blând. Și le-a chemat odată, tot eu le-am provocat atunci la discuții și am zis, hai să vorbim cu Părinte Stareț, vedem dacă ce faceți voi e normal. Okay. Și Părinte Stareț foarte corect, a chemat un polițist atunci, nu le-a dat amendă, nu le-a făcut nimic, nu le-a jignit, le-a vorbit frumos. Și le-a spus, bă, fetelor, intrați în ogradă, mergeți la cimitir, mergeți, pomeniți-o pe mama, faceți parastas ce aveți, dar nu mai deranjați obștea și călugării. La un moment dat au început să agați femeile de prin biserică. Dar ce fel de femei? Femei care li s-au părut lor că au mai mare apropiere de preoți. Vorbind de o apropiere, acum voi face o... Nu, trebuie să clarificăm o chestie simplă. Chiar în spatele ei e o porcărie, o exterie de gelozie. Noi acolo unde spovedim, e un mic pridvoraj, dacă ați fost vreodată, tot cu geamuri din sticlă. Totul e transparent. Chiar unii oameni spun, părinte, că ar trebui mai intim. Uite, dacă ar fi mai intim, ar putea ieși oricând un circ ceva. Și le-am spus, aici nu mai intrați. Și atunci s-au luat de Haralambi. N-ai voie să spovedești aici, trebuie să spovedești undeva unde n-ascultă nimeni. După aia s-au luat de Părinte Evdochim, l-au tras de Epitrafir, că nu e atent la el când le spovedește, îl învăța cum să spovedească. Și m-am pus piciorul în praș și fete, uite care treabă, voi sunteți stăpânii pe mormânt, nu pe mănăstire. Și Părinte Stareț le-a spus să nu mai filmeze. Le-au arătat că mănăstirea are obiectiv de l-a pus frumos. Au interzis filmarea fără aprobarea lui, că el e stăpânul cetății. Interzis
fotografierea, dacă un om vine și spune, părinte, sunt un turist, vreau să fac poze, bineînțeles că îi dă voie, dar dacă e unul de ăsta obraznic care umblă după prostii de astea, că știți, telefonul mobil e foarte periculos astăzi. Și le-au luat la rând. Pe o profesoară de matematică, eu agățat oglinda la mașină și a zis, cred că n-ai curaj să duci la poliție, că ștergem cu tine pe jos. Și aia m-a întrebat, mi-a zis, lasă-le mă că-s bolnavi, tu nu le uiți la ele cum arată. Pe urmă s-o luat de altă profesoară și o izbit-o de un perete. Că de ce punea aghiazmă în sticluțe acolo la bidoane? Dar fiind multă lume, e nevoie, că nu poți să aștepți să vină omul să stea 100 de oameni la rând să ia aghiazmă. Ea să pune de dinainte în sticluțe, am luat metoda de la înaltul Teodosie, de la Constanța. Avem sticlele gata pus în sacoș și omul când trece numai și ia sticluța și se duce, nu mai stea să doarmă lângă butoi, să facă agitație acolo. După aia s-au luat de unul domnul Bogdan care cântă pe la strană, l-a filmat prin parcare. I-a întrebat pe oameni în parcare de mai multe ori dacă eu sunt nebun sau sănătos, că nu mă pot aborda. Și am spus, eu sunt inabordabil, călugării nu se însoară, i-am în față, călugării nu se însoară, călugării nu se mărită, călugării nu fac copii, călugării nu montează femei și nu au atitudini bărbătești, înțelegeți? E plin orașul de bărbați. Și au zis că mă dau în judecată că le-am stricat imaginea cu una din fete, cred că e ceva de asta, magistru la tribunal, nu știu ce funcție are. Și eu chiar am crezut că au înțeles ceva. După aia au început să scoată oameni de pe biserică că se uită la ele. Să-i scoată de pe strană că nu stau bine la slujbă și multe chestii. S-au sesizat la părinți stariți și părinți stariți au fost sinceri, au spus, vă spun drept, nu vă supărați pe mine. Nu știu ce să fac. Mi-e jenă de ele, că-s două femei cu dificultăți mentale și nu știu ce să le fac. Da. Și aseară au scos o avocată din biserică, de la Maslu, duminică s-a luat iară de ea și a spus, Cârpo, o să ștergem cu tine pe jos. Și aia au venit să mă întrebe pe mine ce să facă. Și am spus, bă, nu fă circ, cu astea doar știi că-s deplasate, lasă-le în pace. Și când s-au dus spre biserică, el iar erau acolo, iar ai venit? Și atunci au venit și mi-a spus și am zis, dar unde sunt? În spate. Și eu m-am dus să citesc moliftile Sfântului Vasile. Ei, clar că erau pregătite ca drept dovadă că în momentul când eu m-am dus să vorbesc cu ele pașnice, le-au luat-o cu isteria. Ce, avem ceva cu dumneavoastră? Noi nu avem. Ce avem, avem cu cine avem. Și le-am explicat cele 4 puncte conform legii, cărora ceea ce fac nu fac corect. 1. N-aveți voie să filmați, că e obiectiv protejat și ați văzut că sunt puse însemnele. Și dacă vrei eu să filmezi, tu ce poți să-mi faci? N-aveți voie să agresați lumea, că e cult public, n-aveți voie să tulburați cultul public, că e biserică publică, creștină, și n-aveți voie să jigniți pe persoane sau să agasați persoane, pentru că e atac la persoană. Ei, știi tu, gunoiul e legea. Și a scos telefonul să mă filmeze și când sileau, cealaltă mi-a pus piedică și m-am dus cu genunchiul în trotuar, m-am ridicat, am împins-o pe aia de umăr, i-am luat telefonul din mână și l-am izbit jos și am spus la paznic, dă-le avară. Și ele s-au oprit la poartă, au chemat salvarea, nu știu ce-or fi spus medici, că doar de avut n-aveau nimic, că doar au plecat buscorodin toată o grada, că mă blestemă, să mă mar de focul, să mă ia satana, să dea Dumnezeu să mor, să fie sfârșitul. Eu o groază de prostii, scotea acolo, era foc și pară la gură. Și am zis, fată, exact așa am zis, fată, dragă, tot ce-mi dorești mie să-ți dea Dumnezeu de 100 de ori ție. Doamne ajută! Și m-am dus în continuare, l-a spovedit, că am terminat pe la 90. A venit agentul de poliție, probabil chemat tot de ele, și atunci le-am spus persoanelor de față, zic, uite, spuneți-i domnului că au făcut ele sesizare sau l-au sunat la 112, asta e altceva. Dar spuneți-le și voi cu ce se ocupă. Și cred că au fost vreo 15-20 care au dat declarație. Și o că dacă e nevoie, vin 100, nu-i problemă. Deci toată lumea știa despre ce vorba acolo, știi că și la Sfântul Nectarie fac treaba asta. Ele sunt preocupați. De exemplu, i-au făcut lui Părintele Stareț sesizare de la mediu, că nu stau bine mormintele, cum sunt așezate. Da, dacă dealul e în coastă, dar nu poate Părinte Stareț să îndrepte dealul din busolă ca să-l facă drept. N-ai știut când e mormânt că e în coastă, ce vrei să-ți facă? Să-l lunică când merg cu piciorul. Și s-a terminat. Eu am crezut că a fost o chestie banală, dar nici prin cap să-mi treacă că ele au ajuns și pe aici, pe la dumneavoastră. Sau de unde ați luat informația? Sunt știrile. De la știri, cred că. Da. Înseamnă că ele s-au ocupat, nu ăsta.
Da, dar întrebarea ar fi, cine filma? Pentru că unghiul din care s-a filmat toată scena era perfect încadrat. Este ceva filmat? Da, este filmarea în momentul în care o împingeți pe femeia respectivă. Ei, atunci înseamnă că o fi avut și o a treia persoană sau poate chiar o persoană. Cine știe, și nu o poți acuza. Poate fi și un aranjament, poate fi și o simplă coincidență. Bun, dar asta e și pentru oameni să-și dea seama că înainte se întâmpla ceva de o persoană a scos un telefon să filmeze, înseamnă că era scandal acolo în curtea mănăstirii. Că cealaltă micuță care mi-a pus mie piedică a început să facă isterie, să țipi, iubiți credincioși, uitați cum se comportă preotul cu enoriașii. Și atunci eu i-am spus, dar vouă vă place ce faceți de un an jumate în mănăstirea asta, că s-o străcat liniștea mănăstirii, vin atâția oameni aici la slujbă și ies câte 3-4 pe poartă, știți cum spun oamenii? Oare nebunii la poartă? Zic, nu știu, mergeți și voi câte 2-3 să vă puteți feri. Și pe unii îi însoțești până la mașină. Îi însoțește și îi filmează până intră în mașină. Ele au ceva, o chestiune de comportament este, dar eu n-am nimic cu ele. Ce pot să spun? Dumnezeu să le lumineze. Dacă ele ori vrea circ mai departe, să mergem la circ. Nu e o problemă. Nu mă simt deranjat. Cum credeți că se va încheia? Dar eu lucrez de 30 de ani cu oameni și este a doua persoană cu care am probleme de genul ăsta. Am mai avut o fată, Dumnezeu să o ierte, eu am îngropat-o, că o găsit-o moartă în casă, nici nu a avut-o cine o îngropa. Aia vrea să căsătorească cu mine. 24 de ani mi-a scris câte 200 de mesaje pe zi și 800 de apeluri. Și într-o zi a venit când era plin de oameni în pridvor, a numit ca să facă circ. Și a spus, crezi că n-am curajul să te pup sau să pun mâna pe tine? Și când i-am zburat un capac, a ajuns la 6 metri. Bă, dar tu faci circ cu mine, dar eu m-am făcut preot ca să ne facem teatru în fața oamenilor și nu am mai călcat de atunci. Și m-a anunțat o fată, și părinte, o știți pe fata aia ce traducea din franceză, care mergea la Golia? Zic, da, să știți că e moartă la Imelia de 2 săptămâni și n-are cine o îngropa. Și eu am cumpărat groapă, eu am îngropat-o, eu am pălătit la firma, chiar n-avea părinți, era singură și tot avea de viață. M-a ajutat doamna Anca Grigorescu de la Spitalul Psihiatrie 7 sau cât se cheamă aici, Pisocola, și am făcut și pensii, că fusese dat afară de la școală. Nu, n-am fost cu reavoință, dar dacă eu m-am făcut călugăr, nu vii tu să mă agasez, că eu nu sunt bărbat, tu să te tragi cu el de șireturi, adică am 60 de ani, tu ești omul coastă, dacă are 40 și eu am 60, poți să-i fiu tată. Tu vii, mă iei în ograda mănăstirii, care este instituția mea unde desfășor activitatea, tu vii și ți iei autoritate tutelară de stăpân. E o brăznicie. Da, și cam ăsta ar fi și mesajul, probabil. Nu e niciun mesaj. Dumnezeu să o ierte și cei care s-au uitat să știe despre ce e vorba, să tu creadă vreo prostie, ceva. Nu sunt agresiv, sunt cel mai pașnic om. Dar dacă îți calci atribuțiile și nu-ți vezi de treabă, mă scoți din papuci cu orice limitare. Spune psalmistul David, cu cel cuvios vei fi, cu cel ales vei fi, cu cel îndărătnic te vei îndărătnici. Și iarăși spune biserica, dacă a greșit odată, ceartă-l între el și tine, lucru care l-am făcut de 4 ori, apoi spune la 2-3, am vorbit cu părinți Stariț, cu paznicul și cu maica administratoră de acolo, de la căminile unde dorm musafirii, și a 4-a oară am vorbit eu cu ea, cu oamenii de față, că oamenii o să-ți pleacă, Doamnă, de aici lasă preotul în pace și vă dau o judecată pentru agresiune, adică ea știa regulile alea, tot avea un fix. Da. Ei, și aseară, probabil că și-o depășit ea limita, că dacă nu îmi punea soră să piedică, poate că nu mă enervam, dar ea mă filma cu telefonul în mână și spunea, eu nu discut cu gunoi, ce aveți dispus, spuneți-i, și am spus, n-aveți voie să filmați, vedeți că mănăstirea are pus acolo, demonstrează-mă. Păi, nu e o brăznicie, păi tu calci legea și n-ai lege, da, ești victimă, iar eu am mănăstirea și am dreptul, pentru că am niște reguli care mă îngrădesc în ograda mănăstirii, tu le calci și eu sunt agresorul. Da, și aici până la urmă i-ați apărat și pe toți acei oameni care veneau de... S-au bucurat oamenii și au spus, părinte, dacă este nevoie, dăm 300 de declarații. Bă, nu, zic, las că e de ajuns pe ăștia care i-au jignit, i-au lovit, i-au bătut. Este o fată lăcrămioară care nu știu, stomatologă, ingineră, casieră. S-au dus să prind ei să spovedeau la părintele Gheorghe, care e mort în cimitir, preot, duhovnic de acolo de la noi. Și eu a prins tomânări. Te-au trimis borfașii ăștia să ne urmăriți. Și eu a tras o palmă și am împins-o jos. Și au venit săraca, dar cine s alea? Zic, aoleu, și tu ai avut altercații cu ele. Deci mai multă lume au avut tangenți cu ele. Deci ele sunt ușor deviante, asta e părerea mea. În rest, n-am nimic cu ele, două suflete nevinovate.
Poate cineva poate să zică, vai părinte, dar nu-i frumos, vai părinte, dar nu-i creștinești, trebuie să rabzi, domnule, rabzi până la o limită. Dacă bețivul bea, ierți, e neputința lui. Dacă curvarul curvește, ierți, e neputința lui. Dacă hoțul fură, e neputința lui. Dacă cleptomanul sau flămândul mănâncă peste măsură. Dacă nu faci chestii premeditate, obraznice, tu dorești să spurci imaginea mănăstirii, atunci e o obrăznicie. La mănăstirea noastră cunoaște atâta lume și vin oameni de peste tot și vii tu o măciucă de asta isterică, nemăritată, să faci teatru acolo în fața la 500 de oameni. Și să vedeți, cu autoritatea, trebuie să învățați legile înainte de a discuta cu noi. Dar eu n-am de discutat cu dumneavoastră. V-am spus să nu filmați, eu nu mă pun cu lumea cultă, eu sunt un țăran. Da, ce-i prea mult, e prea mult, nu? Ce-i prea mult strică. Da. Eu vă mulțumesc că... Nu e nimic, nici n-am știut cum a ajuns la dumneavoastră. E interesantă chestia ce mi-a spus. Dar nu a fost. Mai mult a fost, știți cum se face subiectul, predicatul, puțină narațiune și restul e ficțiune. Ca la poveștile lui Ion Ispirescu. Acum balaurul putea să bage omul până în pământ, să-i taie gâtul sau până la brâu sau până la genunchi. Sau uite, nu se poate întâmpla. Haideți să ne întoarcem la Sfântul nostru. Sfântul Mina, cel pe care îl sărbătorim mâine. Întâi trebuie să localizăm vremea potrivită în care acești mucenici au pătimit primele 3 secole creștine. Când Siria, Damascul, primele zone creștine și primele zone din Ierusalim, Palestina, primele zone din Roma erau tot timpul sub presiunea celor 6 împărați păgâni de la Nero la Diocletian. Sfântul Mina la început este general și ostaș, ca și Sfântul Gheorghe, ca și Sfântul Teodor Tiron, ca și Teodor Stratilat, ca și ăsta cum îl cheamă, ca și Sfântul Pantelimon, ca și Sfântul Fanurie, toți sfinții tineri, toți sfinții militari, Artemii, Procopii. Deci sunt sfinți care au fost în armatele păgâne, creștini în taină, prin mamele lor, prin părinții lor, prin educație, și care n-au mai suportat închinarea idolatră, jignirea și omorârea creștinilor. Și el era în armata lui Firmilian, sau așa cumva îl cheamă pe acest stăpân al lui de arme, cum ar fi comandantul lui mai mare. Și în clipa următoare, el lasă armata și pleacă într-o peșteră și se face nevoitor. De aici e și o confuzie pe care noi în viața Sfântului Mina o găsim tot timpul sub următoarea formă. Odată îl găsim în armura aia frumoasă călare pe cal, odată îl găsim în mantia de general cu sabie și cu cruce în mână și odată îl găsim pe Sfântul Mina tânăr și frumos între 2 cămile. Aceea este singura icoană ușor necanonică, pentru că povestea cu cămilele este abia ultima. Noi când vorbim de Mina cel tânăr, vorbim de militarul care s-a retras în peșteră, iar când vorbim de Mina cel bătrân, vorbim de Mina mărturisitorul. De aceea îl avem pe Sfântul Mina cu un păr creț frumos, cărunt, care vine și mărturisește în fața egemonului că el nu-i singur, este Mina, Victor și Vicente. Sunt 3 mucenici se prăznesc mâine. Este hramul Paraclisului Mic la Mănăstirea Vlădiceni. Pe această ocazie chiar îi invităm pe care pot. Este și în oraș, la fostul Sfântul Andrei, este și în Păcurare aici în Canta, fostul Sfântul Mina, unde a fost Părinte Gică Bistricianu. Sunt câteva mănăstiri cu hramul Sfântul Mina. Este hram la București, moaștele Sfântului Mina. Sunt lucruri frumoase, adică este unde merge. Chiar și undeva într-un sătuleț în cerc, unii sunt titori la biserică, este hramul Bunevestiri și Sfântul Mina, preotul de acolo, îl iubește pe Sfântul Mina și a pus praznicul acesta Părintele Florentin. Și adevărata icoană este acea, în militar tânăr, și îi spune Mina cel tânăr, sau în ostaș bătrân mărturisitor, când e cărunt și tot mărturisitor, pentru că el prima dată este supărat și îi spune împăratului: eu n-am sucit niciodată creștini. Nu pot face treaba asta. Și în felul acesta, Sfântul Mina părăsește armata
se retrage și se ascunde undeva într-o peșteră și îl căutau ăștia și umbla după el. Și îl căutau, darul Dumnezeu îl acoperea. El petrecea acolo în post și în rugăciune. În momentul când a văzut că în zona respectivă criminalitatea aceasta păgânească, idolatră, ia niște măsuri de proporție, a spus, nu se poate. Doamne Iisuse Hristoase, trebuie să mă ajut să mărturisesc numele Tău. Și pur și simplu iese din peșteră. Nimeni nu-l mai cunoștea. Vine în cetate cărunt, îmbătrânit, cu haine ca de păstor, așa ca și cum ar fi fost ca un cioban, ca un muncitor necăjit. Și spune, tu cine ești, omule? Eu sunt ucenicul sau mărturisitorul lui Hristos în cer și pe pământ. Cum îndrăznești în fața împăraților romani să mărturisești asemenea lucru când știi că pentru acest lucru poți muri? Tocmai de aceea vreau să pătimesc pentru Hristosul meu. Și prima dată este întins la pământ și tras cu unghii de fier. 2. Este frecat cu un fel de perii din păr aspru și pus sare pe rănile lui. Mă rog, erau diferite metode demonale de a crea și nu-l durea nimic. Au văzut că nu merge nici așa, l-au legat și au început să-l frigă cu făclii aprinse. Și Mina se ruga și nu zicea nimic. Și au zis, dar zi ceva, adică tu nu te temi de foc? Dumnezeul meu este foc mistuitor. El e foc ce arde păcatul. El e foc ce iubește pe robii săi. El face pe îngerii săi, pe slugile sale, îngeri, pe îngerii săi duhuri și pe slugile sale pară de foc. Și a zis, Mina, pentru că știm că ai fost un general destoinic, știm că ai fost un oștean destoinic, leapă-te de această proastă credință și de acest prost obicei de a mărturisi un Dumnezeu care nu se vede și a stârni pe împărat la ură și mânie și pune mâna și te roagă așa cum trebuie. Și Sfântul Mina spune, alt împărat decât Domnul Dumnezeul meu nu există. Și atunci au poruncit să-i taie capul. Nu s-au mulțumit cu atât. Au făcut un foc mare, i-au tăiat trupul bucăți și l-a pus pe foc să ardă. După ce s-a stins focul, oamenii au strâns în năframe albe toate urmele trupului lui, tot ce a rămas, bucăți de oase, bucăți de carne, care au devenit, s-au uscat așa, parcă erau din ceară și au devenit nestricăcioase și au început să scoate parfumuri de mireasmă duhovnicească. Și le-au dus și le-au îngropat într-un loc tainic. Ei știau locul pentru că era un fel ca de stânci. Și oamenii negustori de fiecare dată poposeau în locul ăla și simțeau mult har, multă mireasmă, mult ajutor. Și nu știau că e de acolo. Și odată s-a arătat Sfântul Mina în vis și a spus, scoatem trupul de aici și puneți-l la loc de cinste. Eu sunt Mina, mult pătimitorul. Și au zidit o biserică pe locul moaștelor, iar el făcea minuni în toată lumea. Moaștele lui sunt în foarte multe locuri împrăștiate în lume. Iar, în general, el este pentru pagube, necazuri, primejdii, furturi, nedreptăți. Deci el este cel mai mare apărător. Deci el este unul din mari apărători a tuturor celor necăjiți. Și știți, dacă citim în Acatism, vedem acolo că el face câteva minuni din astea foarte ghidușe. De exemplu, odată un negustor cumpără 2 vase frumoase, unul pentru el și unul pentru biserică. Îi se pare că e puțin nedrept și zice, ăsta mai frumos să-l opresc eu. Sfântul Mina alea și-l bagă cu capul în apă, pe eutropii, până duce vasul care trebuie la biserică. Deci iei vasul meu din biserica mea. Dar cea mai interesantă, care mi se pare mie o minune plauzibilă zilelor noastre, și mi-a plăcut extraordinar când am citit-o, într-un cartier arab undeva în țara Egiptului, era un arab creștin foarte evlavios, care avea foarte mare evlavie la Sfântul Mina. Și acesta se ruga cu toată casa lui la Sfântul Mina.
Și într-o zi a zis femeii, mă duc să fac niște cumpărături, trec pe la biserică și vin acasă. Alți confrați arabi, pentru că el a trecut la creștinism, l-au prins, l-au jefuit, i-au luat banii, l-au tăiat bucăți. L-au pus într-un sac și se duceau cu o mașină să-l ducă să-l lepe de undeva. În urma mașinii, pe la toba de eșapament, o dâră de sânge proaspăt. Și au fost opriți de organele autoritate, abilitate ale poliției. În momentul respectiv, întreabă, ce aveți în portbagajul mașinii? Păi niște carne cumpărată de la măcelărie, putem vedea? Au deschis portbagajul. Arabul era cusut tot cu ață, cum ai coasă o păpușă, întreg și viu, nevătămat, vorbea, se uita la tine, era normal, cu toate că fuseze făcut bucăți, și întreabă, omule, ce-i cu tine? Confrații mei m-au omorât că-s creștin, dar a venit iubitul meu, Mina, mult pătimitorul, m-a cusut și mi-a dat viață și a spus, eu am să anunț poliția să oprească mașina lor și să-i prindă. Și au fost prinși și arestat, iar el a mărturisit în toată zona respectivă întâmplarea și semnul care a rămas că el este, știți care a fost? Că toate cusuturile alea, vedeți, noi dacă mergem la un medic și facem o mică operație, rămâne ca o cicatrice. Și ușor, ușor, în timp rămân niște punctișoare așa mici, niște urme. Ei, ăsta, deși era viu, toată pielea lui pe unde era cusută, ața era rămasă în trupul lui și el era ca și cum ar fi fost făcut din bucăți, ca un puzzle. Și el îmbla așa viu, cusut bucăți cu ațele alea după el, ca și cum n-avea nimic. Parcă așa ar fi fost Constituția lui. Și s-au convertit foarte mulți la creștinism. Deci, Sfântul Mina este un mare, mare, mare făcător de minuni, ca și Sfântul Gheorghe, ca și Sfântul Teodor Tiron, ca și Sfântul Toader, cel cu colivile, ca toți sfinții. În zilele noastre, ce minune a săvârșit Sfântul Mina? Știu foarte mulți oameni care au evlavie la el și se roagă permanent. În primul și în primul rând, este o inițiativă care, dacă ar fi făcută, cum a făcut Sfânta Mitropolie, ar fi superb. Au pus o lădicioară la capul Sfintelor Moaște, unde scrie așa: vă rugăm anonim și fără nume, cine a trăit în preajma Sfintei Cuvioasei Parascheva o minune anume, să o menționeze în câteva rânduri și să o lase acolo. Și când a fost Cuvioasa Parascheva, v-am spus-o, cea cu bolnavul și cea cu băiatul cu florile, care s-a dus să ia înapoi florile de la Sfânta, de ciudă că a picat examenul. S-a dus, le-a pus la gazdă într-o vază cu apă, a închis vaza, s-a dus acasă, a aflat pe toamnă la reexaminare că a trecut examenul, când s-a făcut acolo ceva reexaminare. Și când s-a dus toamna la gazdă și a deschis camera, a găsit florile identic cum le-a lăsat, ca și cum erau puse de ieri. Și atunci și-a dat seama de puterea Sfintei Parascheva, s-a dus și a cerut iertare și i-a mulțumit. Cred că și la bisericile unde este hramul Sfântului Mina, așa, trebuie pus acolo la icoana făcătoare numii sau la moaștele Sfântului și Mănăstirea Vlădiceni are părticică de moaște din Sfântul Mina și icoana. Avem în Biserica Mare, în Ioan Teologul. Dar hramul este al Paraclisului Mic. Biserica Mare are hramul Sfântul Evanghelist Ioan Teologul, ucenicul cel iubit al Domnului. Și vă spun întâmplări că era un băiat simpatic, trăiește, nu-i dau numele că nu-i nevoie de reclamă, venise odată la mine, acum e căsătorit, e om cu 2-3 copii, cu soții, și a zis așa, era atunci criza din 2008 declanșată. Și era greu atunci, se făcuse niște tumulturi din astea ciudate și era o leacă greu. Și mi-a zis așa, părinte, am foarte mari greutăți și nu știu ce să fac. Am un apartament și o farmacie și aș vinde-o. Una din ele, ca să-mi plătesc datoriile. Zic, mai deocamdată nu vinde nici una, nici alta, că cu banii n-ai ce face, că vezi că n-au valoare. Vino 40 de zile și citește acatistul Sfântului Mina la Mănăstirea Vlădiceni, lângă moaște.
Ei, aflați că băiatul ăla în fiecare zi la vecernie era în curtea mănăstirii Vlădiceni cu cărticica, se ducea și se ruga la Sfântul Mina lângă moaște. Cum a mers farmacia aia și ce a făcut el, că și-a scos într-un an de zile toate datoriile și mi-a zis, da, dacă am scăpat de datorii, să o vând. A fost părerea mea pragmatică, că ca duhovnic, când dai un sfat, trebuie să-l dai ca pentru tine, nu ca pentru un străin. Și am zis așa, bă, băiatule, o casă, dacă o vinzi, iei alta. Dar o farmacie, dacă o vinzi, a doua oară nu cred că ai să o poți să o mai cumperi, pentru că cine îți mai vinde ție în ziua de azi o farmacie? Sunt foarte păzite, cum se numesc, locotenențele astea, când ai dreptul la a face o farmacie într-un spațiu. Nu oricine, s-a numit rețele de farmacie, s-a numit reguli juridice, medicale. Și însă așa, gândește-te la un singur lucru, că oricând lumea va avea nevoie de sănătate. Nu trebuie să aduci cantități industriale de medicamente, dar aduci ceea ce se caută uzual. Și a venit după aceea vremea și acum, în momentul de față, farmacia este locul lui numărul 1 de muncă. Acolo stă toată ziua. De acolo își ia salarul, de acolo își plătește impozitele, de acolo își plătește angajatul, femeia de serviciu, ce mai are el pe acolo. Și farmacia și în ziua de azi produce că toată lumea e un paracetamol, o aspirină, un pansament, o injecție. Ce nu cumperi dintr-o farmacie? Și mereu, când i s-a născut un băiat, parcă, sau nu știu ce i s-a născut, a spus așa, pentru că Sfântul Mina m-a ajutat, Mina îi pun numele și Mina i-a pus numele. Ce frumos! Da. Și totdeauna îmi spune părinte, zice, eu nu prea am fost așa ultra credincios, dar pentru mine Sfântul Mina este literă de lege. Deci nu vreau să aud vreodată că cineva ar spune că Sfântul Mina n-are putere. Mie mi-a demonstrat cum dintr-un om sărac sunt un om și cu casă, și cu masă, și cu servici, doar făcând rugăciuni, fără bani din bancă, fără împrumuturi la cămătari, fără disperare, fără nimic. Da. Deci astea sunt minunile. Și oamenii care au trăit aceste taine pot să scrie câte o hârtiuță din asta și fără nume. Mă numesc Ionescu, punct. Da. Am 40 de ani, sunt din Iași, sunt din Suceava, sunt din Budapesta, sunt din Austria. Mie Sfântul Mina mi-a făcut această minune. Și atunci, volumul Sfintei Parascheva, cred că e la al doilea, la al treilea volum de aceste minuni și minuni frumoase. Oameni cu cancer greu, oameni cu boli cumplite, oameni cu necazuri de sinucidere. Eu am citit una de ea, mi-a plăcut extraordinar, adică sunt sfaturi practice trăite de oameni care le-au trăit pur și simplu. Și îmi amintesc una foarte frumoasă legată tot așa de Sfânta Paraschiva, că o femeie bulgăroaică a auzit că este în Moldova o Parascheva din Bulgaria care face minuni. Nu știa nici că e sfântă, nici cine este. Știa că în Moldova este la Iași undeva o Parascheva care face minuni. Și s-a dus la ambasada României, acolo în Bulgaria, la Sofia, și a zis, domnule, voi aveți pe cineva sfânt Parascheva în România? Da, domnule, sunt moaștele Sfântii Parascheva la ea și a dus de sfântul ăsta, tot îi zic sfântul, de voievodul Vasile Lupu. Și a luat bilet de avion. Avea un copil student care dăduse într-o boală nevrotică, ceva cu schizofrenie, ceva boli de astea mentale și ajunsese o legumă. Și i s-a arătat o fată în somn și i-a spus așa, mergi la Iași și te închină mie Parascheva bulgăroaica, cam să te ajut. A stat 2 zile lângă racla Sfintei Parascheva, ce a vorbit cu ea acolo, cum s-a rugat. Ea dă mărturia după aceea la ambasada română, acolo la Bulgaria. Și-a luat avionul, s-a întors acasă și peste o săptămână copilul ei s-a făcut perfect sănătos. A visat-o pe Sfânta Parascheva și a spus, mama ta are foarte multă credință și datorită ei te-am făcut sănătos, să ai grijă de ea. Și a terminat școala și a ajuns om familist, cu servici, cu căsătorii. Deci noi minunile nu le putem contesta. Minunile nu sunt ceva care stă la îndemâna oricui. Așa este și uitați că avem aici un mesaj primit de la o doamnă și voiam să vi-l citesc. Spune că
deoarece știe că aveți mare evlavie la Sfântul Spiridon, l-a visat pe Sfântul Spiridon de ziua părintelui său duhovnic, însă nu a vorbit niciodată cu părintele despre acest sfânt. De la acel vis a avut o problemă cu datorii de care nu știa la ANAF, a pornit cu acatistul Sfântului Spiridon. Imediat au apărut oameni de ajutori, fiind singură nu știam ce să fac și m-am speriat. Cum am lăsat rugăciunea, acum iar blocaje. Și întreabă, probabil... Continuăm să ne rugăm cu Paraclisul Maicii Domnului, miercurea și vinerea. Continuăm să facem marțea și joia Sfântul Spiridon și aș face sâmbătă și duminica Sfântul Mina ca să nu fie pagube. Deci funcționează într-adevăr dacă ai... Da. Contează mult și să crezi, nu? În ce faci acolo. Sincer vorbind, nu acatistul în sine sau Sfântul în sine este cheia. Cum ați spus, ce îi spune Mântuitorul orbului din Ierihon? Crezi tu că pot face aceasta? Da, cred că poți face aceasta. Vreau să văd. Să-ți fie ție după credința ta. Ce îi spune sluga sutașului? La ce să mai bați drumul până la mine? La bolnav. Zi numai cu cuvântul că eu sunt om păcătos, nu-s vrednic eu să intri tu sub acoperimentul casei sufletului meu. Că doar eu așa fac, le zic la ostaș, du-te și să duci, vino și vine. Și întreabă, zice, dar vin eu. Nu, Doamne, eu știu că dacă zici cu cuvântul, se împlinește. Și ce spune Iisus? Nici în Israel n-am văzut atâta credință. Normal că credința este cea care te ajută. Dacă nu crezi, nici n-are rost să te rogi. Era un ostaș care vrea să batjocorească o femeie, tot din viața Sfântului Mina. Și femeia, la frică, ce să mai strige? Sfinte Mina! Și a apărut un ostaș și a spus, bagă-ți mintea în cap că te tai cu sabia. Ăla s-a întors înapoi și a stat acolo ca paralizat până ce femeia s-a depărtat și nu mai putut ajunge să o batjocorească. Ați trăit minuni, așa? Cu rugăciunea la anumiți sfinți? Mie Sfântul Mina mi-a ajutat în niște probleme suficient de serioase din punct de vedere al unor lucruri pe care le întreprindeam de-a lungul vremii, dar mie cel mai minunat mi s-a părut dintotdeauna întâmplarea Sfântului Spiridon, când noi am deschis mănăstirea Bârnova, doar cred că v-am mai spus odată. Eram săraci. Ne-a trimis mitropolia atunci un pic de brânză, un pic de făină, niște ulei de candelă, niște zahăr, niște făină de prescuri și le întindeam de la o zi la alta, făceam ciorbă din legume și puneam pruni verzi din năcrit ca să aibă o leacă de gust și făceam un pic de mămăligă mai rară până ce am început să căpătăm o pâine la Parastas, nu știu ce, ne-a mai înfiripat. Și a venit luna lui septembrie și trebuia să arăm. Aveam 5 hectare de arat și omul ne-a spus 100 de lei hectarul, bine, în 90, 100 de lei era altceva, noi ce azi. Acum e 4-5 milioane un hectar de arat, dacă nu o fi mai mult. Și i-am zis la ăla, ară că mâine dimineață sau mâine seară o să-ți dăm bani, zic, rezolvăm. Și v-am spus, noaptea a intrat un bețiv peste ușa închisă, doar noi țineam mănăstirea legată cu lacăt, pus așa în cârlig, nu lacăt încuiat, că n-aveai de ce, că nu intra nimic pe dinăuntru, și cu sârmă legată la vârtej ca să nu-l dea cineva cu cuțitul la o parte, să nu dea zăvorul. Și noi ne-am trezit la utrenie, la miezul nopții, cu omul pe cerdac la mănăstire și a zis, părinte, m-a trimis bătrânul la poartă să fac un pomelnic. Ce bătrân, omule, te-a ca șticul, că nu vezi că ești țapă de bat, vorbim mâine. Nu, domnule, eu acum trebuie să dau pomelnic, acum am eu zis să dau. Bine, hai, am crezut că dau în 5 lei, în 3 lei, cum se dădea pe vremea aia la pomelnic. Atunci un salariu era 1300, 1200, 1500 de lei. A scos o bacnotă cu brâncuși de 500, repet, a scos o bacnotă cu brâncuși de 500 și în clipa respectivă a scris Constantin, Gheorghe și Domnica. Și acum ți-o minte numele alea. L-am coborât, am ajuns la poartă, zic unii bătrâni. Într-adevăr, am găsit lacătul dat jos din cârligul la zăvor, sârma dezlegată și poarta deschisă în lăturea aia mică, că este poarta mare din stejar și are oblinița, portița mică, pe unde trece omul. Da. Am ieșit în fața mănăstirii, n-am văzut nimic și uite aici stătea.
Dar noi făcusem la Utrenie Catistul Sfântului Spiridon. Și de ce nu ne-a dat 200, 100, 400, 600, 500? Și eu o consider una din cele mai mari minuni, concludente mie, că așa de-a lungul timpului am să vă mai spun o întâmplare trăită de mine. Mi-a zis o doamnă, nu știam, o spovedeam, a zis: părinte, mama mea a murit, eu stau la bloc, am un apartament mai modern, am o icoană cu Sfinții Arhanghel, Mihail și Gavril. Și vreau să o duc la un anticariat. Zic: să nu faci prostia asta. Zic: lasă-o în casă, ca e moștenirea familiei. Părinte, nu țin scânduri afumate în casă. Dacă îmi dați pe ea, și acum îi aud în ureche, 1000 de lei vă dau, are 120 de ani. Îi de la bunica lui bunica mea și mama a păstrat-o ultima, că era credincioasă. Eu sunt credincioasă, dar nu cred în poveștile astea cu icoane vechi, cu de-astea, și vreau să o dau la un anticariat. Zic: adu și dă-mi 1000. Eu am luat icoana Arhanghelului Mihail Gavril, am șters-o cu un pic de spirit cu vată, a început să vadă chipul, un arhanghel frumos, Mihail, unul cu focul, unul cu crinul. Și am zis la băiat: pun-o acolo în altar să stea cu celelalte icoane. După aia, la un moment dat, am simțit nevoia să o iau în chilii și continui. Asta se întâmplă dimineață la ora 10. După amiază, la ora 6, vine domnul Stelică de la Târgoviște, care nu știu, mai trăiește, nu mai trăiește, tanti Paraschiva, soția lui, știu că a murit. Și îmi spune: părinte, am auzit că lucrați ceva univa la o mănăstire, uite, aveți 200 de milioane ești de la noi. Eu m-am gândit, zic: bă, la cât e datoria am eu și ce probleme să mai dau 1000 de euro pe o icoană. Pe urmă m-am gândit, zic: bă, chiar pe Sfântul Arhanghel Mihail și Gavril să-l refuz ca ocrotitor dacă mă verifică. A fost ideea mea. Da. Și din banii de la domnul ăla am luat tot scândurile de pus pe astereală la chilii. Foarte fain. Da. Cum faci? Bun, te rogi, te ajută Sfântul, dar cum faci să nu te supere a doua oară dacă nu mai primești ajutorul pe care îl Da, nu ceri? se supără. Știți ce nu înțeleg oamenii? Noi suntem obligați să le cerem Sfinților și lui Dumnezeu și, în primul rând, ordinea de rugăciune este aceasta: Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă pe mine păcătosul, că El ne-a răscumpărat cu sângele crucii. Tatăl nostru care ești în cerul, rugăciunea către Tatăl Ceresc. Împărate Ceresc, e rugăciunea către Duhul Sfânt. Prea Sfântă Treime este rugăciunea către Sfânta Treime. Și apoi, a doua în ierarhia puterii ajutorului în rugăciune este Maica Domnului, ușa milostivirii, deschide o nouă, binecuvântată, născătoare de Dumnezeu. Că-i citim Paraclisul, că-i citim Acatistul Bunevestirii, că-i citim, ăsta cum se numește, că-i citim Bogorodișna, canoanele sau alte cântări, Maica Domnului este o infinit ajutătoare. Nu se pune problema. Și problema logică și importantă este că după Maica Domnului sunt toți sfinții. Dacă vrei să faci o rugăciune completă, ca orice sfânt te poate ajuta, dacă nu ai timp să te rogi mai mult, Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, pentru rugăciune preacurate Maicii Tale și a tuturor sfinților și a puterilor cerești, Arhanghelul Mihail și Gavril, ne trupești puteri, miluiește-mă pe mine păcătos. Și ai spus o rugăciune scurtă de 7 ori, a prins o lumânare, ai făcut de 3 ori frumos cruce, ai luat o bucățică de anaforă și de aghiazmă și ai făcut minunea. Dar oamenii de obicei așteaptă să se întâmple ceea ce cer, Se întâmplă, a doua zi să-și apară. Se întâmplă. Vă spun că se întâmplă. Mi-aduc aminte de o fată de la Piatra Neamț, cred că și trăiește. Simpăticuță, era într-o iarnă, a venit la noi la Bârnova, eram pe atunci, că era 98, că era 97, 96, nu țiu minte. Și a zis așa: părinte, am auzit că aici faceți rugăciuni de noapte. Da, facem Utrenia la miezul nopții și citim câte un acatist la sfinții importanți. Și zice: am un proces cu frații mei, dar eu sunt săracă. Eu am îngropat pe mama pe banii mei, eu am îngropat pe tata pe banii mei, eu am întreținut casa bătrânească pe banii mei, 2 frați mi-au dat procura ei, că să-i rămână partea, 2 vreau să vândă casa, să-și ia ei dreptul lor. Nici tata nu i-a lăsat testament pe partea ei, nici mama. Ajunsea să înfelurite chipuri cu procesul ăla.
Și eu o întreb, ești ferm convinsă? Ești ferm convinsă că ce îmi spui este cinstit? Da. Îți promit că la liturghie de mâine dimineață îți voi spune 40 de particele la Sfântul Mina pe numele tău pentru împlinirea dorinței și mă rog ca judecătoarea să te asculte. Și a zis, părinte, îmi spuneți așa numai să mă mângâiați? Nu! Încep să citești Sfântul Mina și când intri la proces spui în minte: Sfinte Mare Mucenice Mina, miluiește-mine păcătoasă. Sfinte Mare Mucenice Mina, miluiește-mine păcătoasă. Intră acel complet de judecat, eu nu știu câte sunt, 1, 2, 3, 4, 5 judică acolo, că n-am fost niciodată. Se pun la masa de lucru, ajunge dosarul cu pricina și spune: da, parcă am mai văzut dosarul ăsta, m-am săturat de el până în gât. Unde e acuzata? Și ea se ridică acolo la bară. Este avocatul? Este. Ce îmi spune avocatul, înțeleg. Povestește-mă în 5 minute, din fir în păr, despre ce este vorba. Și femeia a spus: sunt cea mai mică la casa părintească, eu mi-am îngrijit părinții, eu i-am îngropat, eu am reparat casa, frații mi-au luat grădina, mi-au luat pământul și acum vor să-mi ia și jumătate din casă, 2 din frați și 2 sunt de partea mea. Atunci, de fapt și de drept, dacă ei au luat pământul și grădina, dumitale trebuie să-ți rămână împărțirea uzuală, fructe sau cum se cheamă acolo, bucățica cealaltă, dacă 2 ți-au lăsat ție, înseamnă că fiind 5 frați, 3 cincimi tale, mai sunt 2, ei au luat pământ și grădină și cele 2 cincimi sunt ale matale, definitiv și irrevocabil. Și vine femeia și îmi spune, zice, părinte, nu știu ce să cred, nu crezi nimic, te duci, cauți o biserică cu Sfântul Mina și s-a dus și a pictat o icoană la biserica respectivă de vreo câteva mii de lei cu Sfântul Mina și a dus-o la biserica respectivă. Foarte frumos. Da. Uite, o minune simplă, ușor, din înțeles cum te ajută Sfântul. Ce rol au moaștele pe care le găsim în biserici? Întâi să lămurim ce sunt moaștele, pentru că unii oameni de proastă credință sau de reavoință și gândire spun așa: vă închinați la ciolani. În 4 Regi avem prima mărturie în care un mort pus peste mormântul Sfântului Proroc Elisei, când îi dă drumul la hoită în groapă și atinge cele oase pline de Duh Sfânt, ăla se ridică în vie și fuge. Psalmistul David ne spune în Psalmul 50: bucurase-vor oasele cele smerite. Ce înseamnă oase smerite? Care au căpătat har de la Dumnezeu, că sunt moaștii cu trup cu carne. Dacă îl vedeți pe Alexandru din Zvir, care i s-a arătat Sfânta Treime, zici că e adormit de ieri. Dacă îl vedem pe Sfântul Ilie Lăcătușul, este uscat ca o ciocolată frumos, să văd și pere în barbă și luminile de la ochi uscate, nu găoci coale. Și unii sfinți au o seminte atât de galbene și de parfumate și atât de frumoase. Deci, când tu uiți la ele și le miroși, ies un parfum de ele, spui că e crin. Și nu-i pus tu mirul de tine, adică nu pui tu mirul ăla, el îl degajă. Și sunt sfinți împărțiți pe bucățele. De exemplu, Sfântul Gheorghe e împărțit în toată lumea, Sfântul Nectarie, Sfântul Ioan Gură de Aur, Sfântul Modest, Sfântul Vasile cel Mare, toți sfinții ăștia mari militari sunt împărțiți peste tot. Acolo unde este bucățica Sfântului respectiv, el este ocrotitorul locului respectiv, el este prezent ca entitate spirituală. Și o să spuneți, păi dacă e în 50 de locuri, da, poate Sfântul avea harul de la Dumnezeu să se arate unde vrea el cu viteza fulgerului. Nu contează că eu mă rog la Iași și cer ajutorul Sfintei Parascheva și o doamnă se roagă la București și cere ajutorul Sfintei Parascheva. Harul Duhului Sfânt face legătura între cei doi și Sfânta Parascheva îi ajută pe amândoi deodată. Asta este rolul moaștelor. Iar acele oseminte sfințite, unii spun relicve sfinte, n-aș putea spune relicve, pentru că acolo este vorba de materie înduhovnicită, materie transcendentă, materie de dincolo. Deci cine atinge o bucățică de aia se sfințește, cine sărută o bucățică de aia se sfințește, cine pune fruntea se sfințește și se luminează. Noi nu ne putem juca cu harul sfinților. Stalin a aruncat moaștele de la Kremlin cu sicrie în foc cu cuptorul Kremlinului, s-au topit sicriile și moaștele au rămas întregi. Numai că el a nebunit, a făcut un fel de meningită cu puroi la cap și a murit.
Mai văzusem un mesaj. Aici cineva spune că s-a rugat la Sfântul Spiridon de vreo 2 ori cu 2 probleme serioase, a primit ajutor și de atunci o perioadă a observat că se roagă doar Sfântului și a uitat de Dumnezeu. Nu, n-a uitat, pentru că în momentul când începem rugăciunea acatistului, avem rugăciuni începătoare către Dumnezeu Tatăl, Tatăl nostru, Împărate Ceresc, avem ușa milostivirii, deci în rugăciune Preasfântă Treime, deci nu, n-a uitat. O altă întrebare, pe locul unde se află acum moscheea lui Omar se va construi templul lui Antichrist? Așa se spune în prorocii, ca un semn al venirii sfârșitului lumii sau a întronării lui Antichrist, este construirea templului. Eu am stat de vorbă cu 2 persoane foarte bine pregătite în teologia apocaliptică și mi-au spus așa: nu este neapărat să se construiască templu neapărat pe moscheea lui Omar. Acolo e o altă taină. Când Dumnezeu a cerut lui Avram să-și arate jurământul de credință, l-a rugat să ia pe Isaac, fiul său, și să-l jertfească. Știți că Sara l-a născut la bătrânețe după ce a hrănit pe Sfânta Treime la stejarul din Mamre, cu lapte, cu pâine și cu miel sau vițel, nu știu, miel sau vițel. În momentul când Isaac a luat măgarul de băț și de funie și a plecat cu tatăl său cu sarsanaua de lemne și cu cuțitul la brâu, Isaac l-a întrebat pe tatăl său Avram: unde-i oaia jertfei, tată? Grijivă Dumnezeu de ea. A ajuns, a clădit lemnele, a pus focul, l-a luat pe Isaac, l-a legat, el n-a scos un cuvânt, l-a pus pe lemne și Dumnezeu a spus: ajunge, am văzut credința ta. Și aici se întâmplă 3 lucruri. Ierusalimul este pe 4 munți. Sionul, Scopusul sau Eleonul, Iudeea, unde e Ioan Botezătorul, și Moria. Ăsta e muntele Moria, unde e moscheea lui Omar. Ce se întâmplă? Toate 3 religiile monoteiste sunt legate de acest loc. Mozaismul sau legea mozaică revendică acel loc pentru că e cea mai sfântă jertfă a poporului său avramic, în care Isaac, părintele tuturor neamurilor, chiar că a născut pe Isav și pe Iacov, care s-a chemat tata multor neamuri. Iacov a intrat cu 70 de suflete sau 77 în Egipt și au ieșit un popor întreg, i-a scos Moise pe Mare Roșie, poporul ales sau poporul mesianic. Și ei revendică acel loc. L-au pierdut pentru că Omar a fost cel mai deștept sultan. El a venit și a construit moscheea și Al-Aqsa, unde a fost palatul lui Irod Idumeu, și care era pus de-a lung așa, și el a pus moscheea invers, tocmai ca să ocupe explanada spre locul Moria. Iar Omar, când a făcut moscheea de aur, a spus așa: să nu uităm, era la putere atunci, la vremea Ierusalimul era în mâna lui, îl pierduse Salahadin și luase Omar conducerea. Salahadin l-a luat din mâinile cruciaților. În momentul în care a făcut moscheea, a spus așa: să nu uităm că Agar este roaba care a rămas gravidă cu Avram și l-a născut pe Ismail. Deci, din nou credință avramică, prin Agar, de unde ies agareni sau ismailiteni. Deci dacă le spunem la musulmani sau la islamiști agareni sau ismailiteni, ei sunt avramici, credință unică. Și au drept de revendicare. Ei spun o chestiune foarte interesantă care nu-i cercetată documentar. Sara cere ca Agar să fie omorâtă după ce a rămas gravidă. Avram, spune tradiția, că a pus niște slujitori să plece cu ea în pustie, dar nu să o omoare, să o ducă unde e astăzi Meca, locul de închinare a poporului islamic. Și mai au o tradiție că Mahomed a călătorit, profetul lor, a călătorit până în Ierusalim și acolo pe piatra stâncii, la Domul Stâncii, unde au făcut ei propriu-zis moscheea lui Omar, moscheea de aur, el a adormit și a avut un dialog cu Arhanghelul Mihail, care l-a răpit în cer și i-a dat niște legi din Coran, i-a spus mai multe chestii. Istoric nu este probat cu un document că Mahomed, profetul, ar fi trecut prin Ierusalim.
că a întemeiat islamul, că a scris Coranul, că a unit toate triburile de la cele două femei, că sunt șiiți și șuniți, ei din două femei se trag din Fatima și din cea bătrână, nu știu cum se spune. Ei se bat între ei după moștenirea legii mai departe, dar acest Mahomed a fost unificatorul și formatorul religiilor, cât ca doctrină, cât cu sabia. Cine n-asculta, plătea. Da. Scurt. Și atunci și ei revendică locul ăsta. Ortodoxii, în momentul de astăzi, nu mai au nevoie de moschea lui Omar și nici de locul Moria, pentru că paralel lângă Moria, tot în Ierusalim, în afara cetății, pe muntele Căpățânii, și ca să vedeți de ce îi spune Golgota și muntele Căpățânii, este următorul lucru. Când a început potopul, Noe, cu nevasta lui și cu fiii s-au suit în corabie, au luat din mormintele străbunilor osemintele lui Adam și a Evei și le-au luat cu ei și le-au îngropat după potop. Venind de eroziuni de astea, de vânturi, de ploi de astea, s-au descoperit căpățânile alea și oamenii le vedeau și se speriau că erau exagerat de mari, nu era ca oamenii ăștia micuța noștri de 2 metri. Da. Protopărinții noștri au avut alte dimensiuni de aici, împărăția uriașilor, 150 de ani înainte de potop, începând de la împărăteasa Noema până la Noemina și așa mai departe, ultimul împărat uriaș fiind Nimrod, cel de după potop, care a făcut turnul Babel. Aici trebuie citită Scriptura, nu e ceva exagerat, nu e mare în filozofie. În momentul ăla, Adam și Eva au fost îngropați în zona unde e muntele Căpățânii și pus pământ mult ca să nu se mai descoperi niciodată. Cât are dealul ăla al Golgotei? 30 de metri înălțime. Și e făcut de oameni. Da. Locul a rămas acolo, s-a petrificat, s-a bătătorit, a crescut pe el buruieni, când a plouat s-a tasat. Și când s-a înfipt crucea lui Hristos, s-a înfipt pe capul lui Adam. Nu mai era nevoie de umbra lui Isaac. De ce? Că Isaac, cel tăcut de pe lemne, pe care Avram trebuie să-l jertfească unicul său fiu, este simbolul lui Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unicul său fiu. Și Hristos chiar stă pe cruce la Golgota, curge sânge de pe cruce, își duce pe căpățân la Adam și îi spală păcatul adamic, Adam cel de pe urmă cu Duh dătător de viață, lui Adam cel dintâi, om cu suflet viu. Asta e taina. Și atunci noi avem treabă cu mormântul sfânt, unde vine Sfânta Lumină, în Biserica Învierii, iar islamul și mozaismul, tot religii monoteiste, își dispută acest loc cu Domnul Stâncii. Care este taina? Că întrebarea era alta și eu m-am dus în altceva. De ce nu pot demola? De ce nu pot ei demola moscheea asta? Dacă ar vrea să pună o bombă și să sară în aer, este un conflict în Orientul Mijlociu, este o nenorocire. Unde este Domnul Stâncii, moscheea nu este nici a statului Israel și nici a islamului. Este posesiunea Iordaniei. Iordania stăpânește acel teren. Pentru că Iordania cândva a fost până în poarta hotelului Grand Court. Iar la războiul din 9 zile a împins granița cu Siria până pe podișul Golan, iar granița cu Palestina până un Igardo, acela de trecere între Betleem și Ierusalim. Și au scos Iordania, că Palestina ține de Iordania, propriu-zis, astăzi, dacă ar fi. Și nu sunt recunoscuți, că asta știți, că sunt conflictele astea între acolo, geopolitici și treaba lor îi privește, nu mă interesează. Și în felul acesta, deci oriunde s-ar construi templu, este important ca el să se construiască. Și sunt 3 prorocii. Când va fi, că pietrele deja, că el i-a făcut tot. Dar ce ne-a spus acest istoric din Ierusalim, care este arheolog în arheologie biblică? El merge, deci am luat o pietricică de la Biserica Împărătesei Elena de pe Tabor, nu de la biserica făcută de Irinar Rosetti, cea ortodoxă, pentru că era închis, ne-am dus și am vizitat-o pe cealaltă, de unii franciscani. Și dintr-un zid am luat o bucățică de... Cum ar curge o bucățică de var dintre 2 pietre? Și știți ce a spus ghidul? Greșit. Vedeți bucățica asta de var? Asta pusă și detectată cu carbon și lucrat pe ea, poate demonstra vechimea acestui zid că e de la secolul III. Dacă dumneavoastră o luați și altul trece și ea, altul trece și ea, altul trece și ea, dispar mărturiile. De-aia noi totdeauna îngrădim orice urmă de zid și până nu o cercetăm aprofundat și amănunțit, nu o dăm ghidajului turistic. Omul era super pregătit. Și cine a spus ghidul?
ne-a spus că nu construirea templului este problema. Că templul e o poveste. Odată ce Nabucodonosor l-a dărâmat și l-a șters din Ierusalim, Zorobabil, când l-a reconstruit și el l-a făcut un pic mai mic, a venit Irod cel Mare și l-a făcut un pic și mai mic. Dar Irod cel Mare a avut grijă să-și facă palatile lui mari, dar n-a intrat în ele niciodată, el avea intrare separată, că fiind din neam Idumeu, n-avea voie să intre în Sfânta Sfinților și în templu. Dar templul care l-a făcut Solomon, dacă deschidem Scriptura, e cât o vilă de boier. Avea un 37 de acri sau de pași, sau nu știu cum se cheamă, în lungime, nu știu cât în înălțime și nu știu cât în lățime. Ca o casă mai puternică, restul erau acareturile templului, casele templului, castelele templului, locurile templului, unde stăteau nazirei, unde se lucrau jertfele, unde se țesea pentru templu, unde se cosea pentru templu, unde stăteau fecioarele, unde stăteau bătrânile, unde stăteau văduvile. Povestea templului este cu totul alta. Noi o supradimensionăm. Și de aceea, acolo unde este Domul Stânci a fost Sfânta Sfinților, de asta ei au nevoie de locul ăla. Dar noi avem Sfânta Sfinților pe Iisus Hristos, Sfânta Masă. Și de aceea, indiferent unde ar face templu, important este să-l facă. Acum să dispută problema, că ca să vină sfârșitul, să vedeți câte chestii sunt dacă citiți și o sumedenie de frumuseți. Trebuie să găsească 2 sau 3 rabini din neamul leviților, care să fie curați ca sânge, neamestecați, tăiați împrejur, să nu fie amestecat pe linia lor genealogică, neamurile, și-au găsit vreo 2-3. Dar acum se fac experimente că trebuie să nască, nu știu cum, o vacă perfect roșie, ca să poată să aducă jertfa aia, semnul sfârșitului care e în Scriptură. Da. Și după ce termină templul, și după ce ard vaca aia respectivă, și după ce vin acești rabini speciali care trebuie să fie exact pe sămânța lor levitată din Aron, cum erau ei, neam preoțesc și așa, de-abia atunci, deci sunt întregi cercetări, să nu credeți că apocaliptologia asta e așa, e o poveste. Ei sunt foarte scrupuloși la chestiile de genul ăsta. Deci așa că Antihrist e pus în încurcătură dacă să vină sau nu, să nu dea planurile peste cap. Este și aceasta o temă bună de discuție. V-am povestit-o în mare pentru că am citit-o. Da. Am ajuns la finalul emisiunii. Da. A fost cum îl cinstim cum să-l răsplătim pe Sfântul Mina. Da. Mergând la biserică la Sfânta Liturghie, citindu-i acatistul, care îi purtăm numele, să fim mândri că avem un asemenea nume frumos, călugărițe, călugări, că aici mai poartă călugării numele de Mina, sau măicuțele au nume de Mina. Mai sunt și fete cu numele Mina, băieți cu numele Mina. Să ne spovedim, să ne împărtășim, să mergem la Hramul Sfântului, unde sunt moaște, să le sărutăm și să dăm slavă lui Dumnezeu că ne-a lăsat ocrotitori cerești în necazurile noastre pământești. Vă mulțumesc mult pentru emisiunea de azi și ne revedem joia viitoare. Joia viitoare. 5 ani împlinim. Marți, pe 15 noiembrie. Da, pe 20 noi am început. Pe 15? Pe 15? Da, chiar pe 15. Nu mi-amintesc exact, dar sunt 5 ani. 2017. Da. Nu uitați să dați un like și un share emisiunii noastre, așa cum faceți de 5 ani încoace, iată, și să rămâneți în continuare alături de echipa noastră. Urmează alte 2 emisiuni, de la ora 14:30, moderată de Valentin Huțanu, și de la ora 16 de Georgiana Adam, iar noi ne revedem mâine. O zi frumoasă!